Prima ediție a festivalului Streșenii Mon Amour a avut loc în inima codrilor din satul Lozova. Evenimentul a fost organizat pentru a sensibiliza locuitorii din Streșeni despre problemele ecologice și cum acestea pot fi soluționate. De la festival nu au lipsit meșterii populari care au încântat vizitatorii cu lucrări făcute cu multă dibăcie, iar maroacele cu produse ecologice și bună dispoziție. Ion Ciocan, supranumit și regele bostanilor, a venit la eveniment cu un atelier de compostare. Bărbatul spune că secretul celor mai delicioși dovleci constă în utilizarea îngrășămintelor naturale și îndeamnă oamenii să nu arunce deșeurile vegetale. Când cade frunza, asta e un îngrășământ. Noi și fac lumea la țară, dă foc. Dar eu o compostez. Uitează ce roadă se primește din natură. Iată, asta e hrana. E compostul care e hrană ideală a toate culturile care crește în grădine. Luba Șoitu a adus la festival plante culese de pe deal. Femeia spune că ierburile din pădure înlocuiesc multe medicamente, mai ales în această perioadă. Toată lumea n-are dispoziție în depresie, apoi ea ca să bie anumite sunătoare, cum șțel. Și îți vine și dispoziția și poți cânta. Bei ceai, Sara. Poți să bei ceaiul de mușțel sau ceaiul ăsta, sau poate și combinate, pentru insomnie, pentru nervi, pentru stres. Meșterii populari au încântat vizitatorii cu expoziții la care au muncit ore în șir. O iei de Strășeni, motivii din, chiar din orășelul nostru, din municipiul nostru. Care sunt motivele? Este motivul suvicuța, pomul vieții și culoarea verde care reprezintă codrii. Este gerilă și după colorit și cam după mimica tipajului. Vizitatorii festivalului spun că au profitat de vremea bună pentru a petrece timpul în natură, dar și pentru a afla ceva nou. Mă simt foarte bine, este o intenție foarte bună de a organiza astfel de evenimente. Ecologia este un factor foarte important pentru țara noastră. Sper foarte mult ca Strășeni să aibă grijă la fel de râul Bâc care trece pe terenul său. Trag o nădejde foarte mare că în curând se va construi o stație de epurare care lipsește în Strășeni. Este despre economia energiei, de eco, produse. Asta e ceea ce am reușit să văd. Spre compostarea deșeurilor. Și mi-a părut foarte interesant. Să protejăm natura, plus la toate să ne respectăm unii pe alții. Organizatorii festivalului susțin că fiecare dintre noi poate contribui la protejarea mediului. El este dedicat serviciilor publice locale de calitate, este dedicat implicării civice și toate astea într-un context ecologic. Trebuie să ținem cont de mediu, de spațiul în care trăim și să avem grijă nu doar ceea ce se întâmplă în propria gospodărie, dar și în afara ei. Evenimentul a fost finanțat de delegația Uniunii Europene în Republica Moldova.